Și salutare internet și bine v-am regăsit cu bine, Alex pe motor aici, numai că nu sunt la motor, sunt în casă pentru că vreau să discutăm ceva destul de important. Toată lumea presupune că eu am cumpărat-o pe Bella în leasing, ceea ce e cel mai departe de adevăr, pentru că eu nu sunt de acord cu leasingurile și mai ales la motociclete. Și haideți să vă explic de ce. Și în primul rând vreau să fie clar că clipul acesta nu este un sfat financiar pentru absolut nimeni. Ce se aplică mie din punct de vedere financiar probabil nu o să vi se aplice și vouă sau invers, sau o să aplice dintr-o mică mare măsură. Dar clar, nu e un sfat, pentru asta sunt broker de credite, sunt oameni specialiști în domeniul ăsta. Eu o să vă zic strict experiența și părerile mele legat de achiziționarea unui vehicul, în special o motocicletă nouă, cu bani pe care nu-i aveți, care e și situația mea de obicei. Și ca să fie clar de la început, adică nu trebuie să așteptați până la finalul videoclipului marele secret, eu am achiziționat-o pe Bella cu credit de nevoi personale. Și de ce nu am achiziționat-o cu leasing? Bun, e o întreagă discuție aici și știu că o să vină mulți să vă zic că bă, da, nu, că leasing-ul e grozav, că te ajută, că când vezi reclamele alea, cumpără ceva în leasing, ai rate de 100 de euro pe lună, nu știu ce, nu știu cum. Numai că toate chestiile astea la leasing vin cu niște asteriscuri. Spre exemplu, la chestii de rate de 100 de lei pe lună, de obicei când se întâmplă asta, ai ori avans foarte mare, ori rată reziduală foarte mare. Pentru cei care nu știți, la leasing, bine, pentru cei care nu știți ce e leasing-ul, căutați întâi pe net, după aia reveniți la clipul acesta. La credit nevoi personale mă gândesc că e clar pentru toată lumea. Dar la leasing, dacă nu știți, căutați. Așa, revenim. Dacă vezi reclame de alea că ai rată de 100 de euro pe lună la o vehicul, motocicletă, mașină de 15.000, de 20, de 25.000 de euro, înseamnă că de obicei că ori trebuie să vii cu avans destul de mare, ori ai rată reziduală destul de mare. Rata reziduală, așa într-un mod foarte simplist explicat, e practic ultima rată. Pentru că tu îți faci leasing-ul, ceva de genul ăsta funcționează. Vii cu avans 10%, după aia ai 3-5 ani de rate, în care plătești lunar o sumă fixă și după aia o rată reziduală, care de fapt e ultima rată, care poate să fie 10%, 20%, 30%, 50% din valoarea motocicletei. Și de aia de fapt în reclamele astea vezi bă, ia-ți motociclete de 20.000 de euro sau 25.000 de euro cu rată de 100 de euro pe lună, că de fapt ai o rată reziduală de 30%, adică 30%, ultima rată va fi 30% din prețul motocicletei. Bun, în legătură cu chestia este un avantaj, să zicem, că sunt de acord, cel puțin din punctul meu de vedere, că ăsta ar fi un avantaj. Pentru că tu, după 3-5 ani de zile, dacă nu mai vrei să ții motocicleta aia sau vrei să o schimbi, poți să nu mai plătești rata aia reziduală, ori îți faci un leasing nou și începi de la început pentru o altă motocicletă, ori dai motocicleta la care ai plătit 3-5 ani de zile înapoi, faci pe ăla pe mâini, tu nu mai ai de dat reziduala, dar nici nu mai rămâi cu datoria aia de plată, ultima rată. Să zicem din nou că ăsta ar putea fi un avantaj și, din punctul meu de vedere, singurul avantaj la leasing. Și hai să vă spun de ce nu am luat-o de fapt pe Bella cu leasing-ul și ce nu place mie la el. În primul rând, avantajul financiar la leasing există doar dacă ești persoană juridică, adică dacă îți cumperi motocicleta, vehiculul pe firmă. Pentru că acolo, într-adevăr, poți să te duci tot TVA-ul sau jumătate de TVA în funcție de niște chestii ce țin de partea juridică a firmei, nu mă pricep acolo. Într-adevăr, da, există asta. Și o motocicletă, poate, nu știu dacă merită la o motocicletă de 6.000 de euro, dar la una de 20-25.000 de euro să-ți deduci jumătate din TVA, adică din nou, care nu știți ce înseamnă dedus TVA-ul, foarte pe scurt, e ca și cum ai economisi jumătate din TVA-ul. Îl dai, dați, cumva îl primești înapoi, să zicem, cu chestii cu statul și cumva plătești jumătate din TVA. La o motocicletă de 20-25.000 de euro, da, poate rentează chestia asta. Dar, din nou, condiția asta se poate aplica doar dacă cumperi persoană juridică. Adică dacă tu ți iei motocicleta și, de fapt, nu ți-o iei tu, o ia firma ta motocicleta. Ăla e singurul avantaj financiar la leasing. Și acum dezavantajele. De ce stau eu departe de chestia asta? Ce nu menționează multă lume și nu se aduce în discuție când e vorba de leasing-uri e faptul că cât timp motocicleta este în leasing, nu e motocicleta ta. Chiar dacă ai luat-o pe persoană fizică, ai făcut leasing pe persoană fizică, nu e motocicleta ta. E motocicleta firmei de leasing până în momentul în care tu ți-ai achitat toată datoria, adică ai achitat și rata reziduală. Asta vine cu niște dezavantaje. Și o să puteți să-mi confirmați sau infirmați
în jos în comentarii să spuneți dacă poate din punctul vostru de vedere nu sunt dezavantaje așa de grave, dar pentru mine sunt. Și astea sunt și motivele pentru care eu am optat să nu fac leasing pentru Bella. În primul rând, nefiind motocicleta ta, motocicleta firmei de leasing, ca să ieși din țară cu ea, îți trebuie o hârtie de la firma de leasing, o procură. Am înțeles că acum nu mai e așa de complicat să faci chestia asta, dar tot e un pas în plus. Și ăsta e un dezavantaj și dintre toate mie mi se pare cel mai mic dezavantaj, dar este un dezavantaj. Al doilea e că nu ai voie să modifici nimic la motocicletă. Sau ai voie, dar trebuie să obții în prealabil acordul firmei de leasing care deține motocicleta. Adică la noi la motociclete care ne schimbăm tobe, ne punem înălțătoare de ghidon, ne punem decaluri, stickere pe ele, scărițe, nu mai zic, adică motocicletele nu sunt ca mașinile pentru noi, motocicletele sunt ceva în care punem trup și suflet ca să ne facem să arate și să comporte exact cum ne dorim noi. Chestia asta cade. Pentru că fiind motocicleta firmei de leasing, tu nu mai ai voie să-i aduci nicio modificare fără să-ți dea ei. Și credeți voi că o să vă lase firma de leasing să vă faceți pe gustul vostru? Nu, pentru că în ideea în care peste 3-5 ani voi nu o să vreți să o păstrați ca să nu mai plătiți rata aia reziduală și o să o dați înapoi, firmei de leasing va fi foarte greu după aia să vândă o motocicletă modificate pe gusturile tale, a tău și a meu, individuale. Și din chestia asta, cam slab e șanse să te lase să o modifici. Și mi se pare un dezavantaj extrem de mare chestia asta. A treia chestie, casco. Bun, poate nu toată lumea are nevoie de casco. Poate dacă ți-ai o motocicletă de 6.000 de euro, nu vrei casco, nu te interesează și asta. Dacă ți-ai una de 20-25, probabil o să te intereseze și casco. Bun, oricum ți-ai lua-o, ori cu leasing, ori cu banii jos cash, ori cu credit de nevoi personale, te hotărâși la casco. Doar că aici este o diferență. Când e motocicleta ta luată cu cash sau credit de nevoi personale, că creditul de nevoi personale din punctul de vedere a achiziției e practic tot luat cu cash, e motocicleta ta, pe persoana ta. Tu îți faci în primul an casco, să zicem, pe suma X. În al doilea an, când vine momentul să-ți reînnoiești casco-ul, suma aia va scădea. Pentru că din punctul de vedere al firmei de asigurări, motocicleta aia se va devaloriza. Nu o să mai fie suma X din primul an, o să fie X minus 5%. Deci implicit casco pe anul al doilea o să fie mai mic. La fel și în al treilea an, la fel și în al patrulea an, al cincilea și al șase, cât țineți voi casco. Când e luată pe leasing, fiindcă nu e motocicleta ta, e o investiție pentru firma de leasing, ei nu permit chestia asta. Ei o să te oblige la casco. Poate o să te oblige și de unde să iei casco, deși în România nu avem decât o singură opțiune de a lua casco la motocicletă. Da, să zicem, vehicule, poate o să oblige și firma de la care să iei casco, poate care nu e cea mai bună variantă pentru tine, dar cel mai rău e faptul că din punctul lor de vedere, în fiecare an casco se va reînnoi la valoarea de nouă a motocicletei și tu o să trebuiască să plătești asta. Adică dacă pe persoană fizică luată cu bani jos, casco în anul 1 era X, anul 2 X minus 5%, anul 3 X minus 10% și așa mai departe. Când e luată pe leasing și casco e în avantajul firmei de leasing, valoarea aia nu o să scadă. Ceea ce înseamnă că tu în fiecare an, deși motocicleta se devalorizează, o să plătești tot ca în primul an casco, aceeași valoare, nu o să faci nicio economie. Și altă chestie legată de casco, din nou cum am zis, poate nu vrei la toate motocicletele să faci casco, chiar dacă sunt luate de noi. Poate ți se pare că nu merită valoarea. Dacă o iei leasing, nu ai de ales. Nu e opțiunea ta, e opțiunea firmei de leasing, pentru că din nou nu e motocicleta ta, motocicleta firmei de leasing. Acum, dacă e să comparăm și aspecte financiare, e cam greu aici. Aspectul financiar mă refer la plata totală a motocicletei când e luată în leasing versus plata totală a motocicletei când iei un credit de nevoi personale. De ce zic asta? Eu am făcut două simulări, una pentru leasing la o bancă din România și alta pentru credit de nevoi personale la altă bancă din România, dar nu prea merită, adică din punctul meu de vedere când le-am pus, pentru mine era mai avantajos, chiar și nu casco în considerare, la finalul perioadei de 5 ani de zile, pe credit de nevoi personale aș fi putut plăti mai puțin. Dar de ce zic că nu e relevant? Pentru că nu toți avem același credit score, nu toți am primit aceeași dobândă. Poate unul din voi care vă uitați acum și vă gândiți la chestia asta, e posibil să primiți o dobândă mai bună decât mine și eu plus că am luat dobânda de pe site, practic, așa am calculat. Dacă aș merge să negociez, poate aș obține și eu o dobândă mai bună, dar chiar și în condițiile astea,
Pentru mine calculul la final de 5 ani de zile la o sumă de 20.000 de euro. Atât am pus, nu am pus motocicleta, nu mi-am pus suma. Ar fi fost mai avantajos financiar, chiar luând și cascul în considerare pe persoană fizică, să merg pe credit de nevoi personale. Nu-i musai, s-ar putea ca unii dintre voi să aveți exact opusul, să primiți o dobândă mai slabă, să aveți un istoric mai slab de creditare, primiți o dobândă mai mare. Bineînțeles, există și o a treia formă, care e creditul pentru vehicule, sau cel puțin era la un moment dat, aveam aici undeva notat, exista ceva de genul ăsta la bănci, nu știu dacă mai există, poate merită să vă uitați. Și în ăla, ce știu despre ăla, era că era cumva între leasing și credit de nevoi personale, pentru că vehiculul era al tău, ar fi fost al tău, dar era angajat în favoarea băncii, adică dacă nu plăteai, banca putea să vină să te execute silici și să-ți ia vehiculul din parcare, motocicletă, mașină, ce ar fi fost, ceea ce din nou nu e cazul la credit de nevoi personale, pentru că la creditul de nevoi personale tu nu gajezi cu nimic, nu dai absolut nimic garanție. Și astea fiind spuse, hai să vă dau să vă explic cum aș face eu. Dacă aș vrea eu în 2026 să-mi iau o motocicletă nouă, cum aș face și de ce m-aș bucura ca să fie în avantajul meu să mai fac niște economie de bani pentru chestii de genul ăsta. În primul rând, dacă nu aș avea, clar, banii cash, dacă aș avea banii cash și nu ar trebui investiți în nimic, m-aș duce cu geanta de bani, că e fain să mergi acolo cu geanta de bani, deși legal nu poți să mai plătești cu cash nimic peste 10.000 de euro, dar să zicem, aș duce cu geanta de bani și zic, vreau motocicleta aia și aș pleca pe ea. Perfect, dacă nu aș avea, aș merge pe varianta B, credit de nevoi personale. Și creditul ăsta de nevoi personale m-aș duce cu el pe perioada maximă de 5 ani de zile ca să am rata cât mai mică. Pentru că dacă am rata cât mai mică, am flexibilitate financiară în fiecare lună, practic. Adică îmi rămân cât mai mulți bani în buzunar în fiecare lună. Cu banii ăia, dacă îmi rămân, pot să plătesc în avans. La creditul de nevoi personale pot să faci rambursări anticipate în avans. Se plătește un comision la majoritatea băncilor, sau cred că toate băncile au comision de 1% la fiecare plată în avans. 1% din valoarea plății, adică dacă faci 1000 de lei, încă 1%, 10 lei e comisionul băncii în primii 4 ani și în ultimul an e 0,5%. Din ce bani mi-aș rămâne lunar, aș face rambursări anticipate ca să scap de credit cât mai repede. Eu de obicei fac, adică 100% din timp, fac rambursări anticipate cu păstrarea perioadei și scăderea ratei. Acum, post total nesponsorizat, nu am nicio legătură, nu am vorbit cu nimeni de la banca asta, dar vreau să vă dau un sfat super bun cât timp mai este posibil să faceți asta, cât timp mai există produsul ăsta pe piața din România, și anume cardul de credit de la CheckBank. Pentru că cardul de credit de la CheckBank transformă orice cumpărați cu el în până la 24 de rate fără dobândă. Orice, absolut, online, offline, nu contează. Nu trebuie să fie bancă parteneră, nu trebuie să fie în România, nu trebuie să fie în altă țară. Dacă aș avea posibilitatea, aș cumpăra direct cu cardul ăsta de credit o motocicletă în limita normal pe care o am eu pe cardul de credit. Sau aș extinde limita la cât ar fi nevoie, dacă s-ar putea. Pentru că automat eu aș cumpăra motocicleta aia cu banii jos, astăzi m-aș pleca pe ea și să plătesc 24 de rate fără dobândă. Eu v-am spus doar prin ce am trecut eu, ce decizii am luat eu în legătură cu finanțarea motocicletei și a mașinilor, că și mașinile la fel mi le-am cumpărat, vehiculelor mele, ce decizii am luat în trecut și ce decizii aș lua în viitor. Și partea cu cardul de credit de la CEC, și asta chiar mă gândesc, mai iau o motocicletă, nu să mă joc cu chestia asta. Adică mai vreau o motocicletă și asta mi se pare cea mai bună soluție ca să nu blochez toți banii din pușculița mea într-o motocicletă nouă sau la una, două, nu contează, dar să nu-i blochez, ci pur și simplu să-i împart în rate fără dobândă. Vă mulțumesc tare frumos că ați rămas până aici. Dacă nu sunteți abonați, am să vă rog să luați în considerare, să-mi lăsați o abonare, să dați un like, un share către prietenii voștri. Poate știți pe cineva care vrea să-și cumpere o motocicletă sau o mașină nouă sau la mâna două de la un dealer, dar vrea să-și cumpere vehicul. Butonul de hype dacă apare, dacă vreți să susțineți canalul, să intrați în comunitatea Alex pe Motor, aveți jos un buton de join sau un link de membership, numai că nu folosiți asta de pe un iPhone sau iPad, că o să plătiți cu 2-4 lei în plus către Apple. Faceți asta de pe calculator, de pe web. Și până data viitoare, nu uitați să fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și asfaltul scați avem.